E foarte interesant, de parcă n-ar fi destulă pisiceală în platou, domnul Dar Dan. cine se pisicește, domnul Răzvan, aici? Aici nimeni nu se pisicește. Ce vorbești tu, mă? Tu faci un lucru deodată fără recompensă? Ca idee acum Stai recunosc. un pic că nu state la turc de marțipan. Asta zic, ar putea să fie recompensa pentru tine. Norocul nostru că pisicuța de la Dreamies n-a venit cu mâna goală, pentru că știe că și nouă, nu-i așa, ne plac recompensele. Da, am vorbit până acum de cățeluși, vreau neapărat să schimbăm treaba și să ne referim și la pisici. Foarte mulți din cei care se uită acasă au pisică sau, de ce nu, pisici. Bine, nu așa de mari, înțeleg. Ei, unii au... Tu, unde crezi că locuiește această pisică? La un stăpân acasă. Pentru că, știți, pisicile sunt foarte jucăușe și uneori o iau pe drumul lor. În relația stăpân-pisică, de multe ori intră treaba asta. Un trit, dacă vreți, sau un element care să le facă să fie mai fericite și chiar mai ascultătoare. Dreamies se lansează oficial pe piață, începând cu ziua de astăzi, de la Neața, le puteți găsi oriunde în magazine. Sunt niște pernițe care în interior sunt pufoase, așa, iar la exterior sunt crocante. Așa. Și sunt foarte bune pentru a îți, cum să spun eu, Recompensa. Stimula sau recompensa pisoiul de acasă. Am înțeles. Se lansează astăzi? De astăzi oficial se pot găsi în magazine și cei care vor să-și recompenseze pisica le pot utiliza. O să vorbim despre lucrurile astea de foarte multe ori în emisiune. Vă așteaptă chestii interesante. Știți că de câte ori ne angajăm într-un drum de genul ăsta la Neața, avem parte de colaborarea voastră și mai nou de colaborarea unor pisici supradimensionate. Avem o zonă interesantă în stânga noastră ce va fi folosită în zilele următoare. Acum că am notat, mi-au plăcut cadourile tale. Și mi-au zis prietenii tăi să mă uit pe Facebook, pentru că ai pagina ta de Facebook. Unde ți-au zis? O arătăm chiar acum. Am înțeles. Căutați Dreamies și n-aveți cum să nu dați de acest pisoi absolut interesant. Un pisoi poznaș, cum ar zice Mici. Ia uite, mi-au zis partenerii noștri că tortul rămâne la noi. Deci mi-au zis, bine, îți mulțumim tare mult că ai trecut pe la noi. Pisicuța Dreamies, la revedere! Băi, într-un fel, că nu se poate abține, că asta facem noi la Neața. Tragem. Din când în când tragem pisica de coadă. Da. Flavia este pregătită pentru rubrica Meteo. După rubrica Meteo,